Bună ziua, stimați telespectatori! Suntem din nou împreună la emisiunea De la inimă la inimă cu profesor dr. Cătălina Arsenescu-Georgescu. Stimați telespectatori, vom avea o emisiune deosebită. În primul rând, va fi într-o atmosferă de sărbătoare. Va fi pe un fond muzical. Și să știți că am mai avut încă o emisiune pe fond muzical, cred că aproximativ în urmă cu 2 luni. Asocierea nu este întâmplătoare. Invitații mei din această zi sunt, aș putea spune, familia Boiteux. Este vorba de doamna Hélène Boiteux. Aș putea spune că este o persoană constantă aproape în emisiunea noastră. Stimată doamnă, fiți binevenită. Vă mulțumesc că mi-ați oferit și de această dată plăcerea de a fi în această emisiune. Fiți binevenită! Vă mulțumesc din toată inima, doamna profesor. Sunt tare bucuroasă, ca de obicei, și în special de data aceasta, pentru că am avut o ocazie excepțională să arăt ce înseamnă un Paște ortodox la noi și să fim alături de frumusețea unui Paște. Hristos a înviat la toată lumea. Răspund eu, în numele tuturor, adevărat a înviat. Iar după aceea vom continua. Bineînțeles, pentru că mai am un invitat care este de fapt invitatul special și surpriză al acestei emisiuni. Este vorba de Thibaut. Thibaut, fi binevenit, îl recomand ca și interpret, ca și autor, aș putea spune în ansamblu musicien. Fi binevenit, soyez bienvenue. Je suis très content que tu aies accepté l'invitation pour cette émission. Mulțumesc. Și am spus, este vorba de familia Boiteux. Vreau să menționez, ca și surpriză, în culise îl avem pe domnul Bernard Boiteux, pe care îl salut și mă bucur că este alături de noi, încât salut toată familia. Și evident, vreau să-i mulțumesc domnului Petru Frăsilă, care are deschiderea de a-mi oferi această plăcere, să dialoghez cu invitații mei și cu dumneavoastră, stimați telespectatori. Vreau să vă spun că dacă doriți să ne adresați întrebări sau să intrați în dialog cu invitații mei, puteți apela numerele obișnuite. Aș menționa doar numărul 0332 101 104. Mai sunt menționate și alte numere pe care, dacă doriți, le puteți apela. Deci, stimați telespectatori, aș dori să fie o atmosferă de sărbătoare, așa cum este această perioadă, și să aflăm niște lucruri de suflet, ca la o emisiune de la inimă la inimă. O să-mi permit să cer îngăduința invitaților mei să folosim formula de prietenie, pentru că noi suntem prieteni pentru a putea comunica mai ușor și nu formula academică pe care o folosesc de obicei. Deci îmi permiteți, stimată doamnă, să ne adresăm prietenește. Da, din toată inima, îmi face foarte mare plăcere, în afară de faptul că, bine, acum este ceva foarte special. Câteodată împreună vorbim de lucruri care sunt mai științifice, dar acum suntem într-o altă știință. Am intrat într-un alt domeniu, în domeniul artistic. Da. Dar, până a trece la Thibaut, eu aș vrea să vă întreb, cu ce sentimente ați revenit în țară? Pentru că știu că reveniți suficient de frecvent și vă aștept cu drag cât de frecvent. De această dată, ce ați simțit când știați că veniți cu niște obiective foarte bine stabilite pentru această vizită? Am venit. Este adevărat că vin din ce în ce mai des și, dar de data aceasta am făcut invitația specială pentru fiul nostru, pentru Thibaut, ca să descopere Iașul și în special în perioada sărbătorilor foarte speciale de Paște. Iar
Până acum a fost un pic cam dificil să realizăm acest lucru, dar acum am avut, în afară de aceasta, ideea a fost că am putut să mergem la data trecută, în cadrul emisiunii dumneavoastră, am putut să punem un pic pe fondul discuțiilor noastre pe care le avem, în general despre comunicare. Atunci am avut și câteva melodii ale lui Thibaut pe care le vom dezvălui toate detaliile pe parcurs. S-ar părea că avem un telefon. Nu avem încă, înseamnă că vom continua discuția noastră. Deci înseamnă că semnificația acestei vizite de această dată, Ilona, este dublă. Pe de o parte, am petrecut sărbătorile împreună, lucru și evident cu părinții, lucru care este deosebit și este un lucru de suflet, într-adevăr, și am putut să petrecem împreună cu Thibaut câteva zile și să dezvăluim ceea ce înseamnă din câteva dintre secretele orașului nostru. Și l-aș întreba pe Thibaut, care este prima impresie cu privire la Iași? Eu cred că, ca și o ieșeancă din tată în fiu, aș spune că sunt fascinată de acest oraș. Îl iubesc. Care este sentimentul la prima vedere? Thibaut, Catalina te pose la question si quelle a été ta première impression en venant et en découvrant Iași. Elle dit que c'est depuis elle est de Iași, de Père. Quelques impressions. Et quelles sont tes impressions, les premières impressions pour cette belle ville que elle aime? J'ai beaucoup aimé. Thibaut, mă scuz, te rog, te întrerup, avem un telefon. Vă ascultăm, bună ziua! Allô? Da, bună ziua! Je suis française. Sunt franceză. Je vous écoute, madame, bonjour! Ah, bonjour! Je vous écoute, madame! Oui, Parlez bonjour. avec nous? Oui, vous m'entendez? Oui? Oui. Eh ben écoutez, c'était pour parler... Allô? Bonjour! Bonjour! Bonjour encore, madame! Vous m'entendez? Oui, oui? Je suis Ophélie. Encore? Et vous appelez pourquoi? Il y a un décalage sur le téléphone. Bah, c'était pour vous dire que c'était génial d'avoir un Français dans votre émission. Oui? Este genial să aveți un francez în emisiunea dumneavoastră. C'est notre plaisir, madame. Et vous écoute encore. S'il vous plaît, madame, parlez. En fait, je vous entends mal. Bon, on va voir plus tard. On va voir plus tard. On vous remercie infiniment. Merci pour votre appel. Au revoir. Merci, madame, au revoir. Merci. Nous sommes écoutés. Mmh. C'est très joli. Deci, suntem ascultați. S'il vous plaît, Care continue. este impresia? Je suis arrivé vendredi et les premières choses que j'ai vues sont le théâtre et la grande cathédrale. Et j'ai été très impressionné par la beauté de ces deux monuments. Et puis j'ai rencontré quelques personnes aussi et que j'ai trouvé très ouvertes et très gentilles. Ça m'a plu beaucoup dès le début. Am ajuns vinerea trecută în Iași și primul lucru după aeroport ce am văzut este Teatrul Național, fiind invitat, și după aceea Marea Catedrală. Apoi am întâlnit câteva persoane în aceeași seară din care faceți și dumneavoastră parte și am fost foarte bucuros. Plăcerea a fost și de partea mea. Avem un telefon. Vă ascultăm. Bună ziua! Hello? Bună ziua, bonjour! Bonjour.
Je vous écoute. Bonjour, je suis un grand fan français de Thibaut. Oh, Et je voulais manifester ma présence. Enfin, voilà, je suis en train d'écouter l'émission. Je suis vraiment très content que vous l'invitiez. Et je veux savoir s'il était possible de lui poser une question en live. Da, sunteți în live, vous êtes en live. Am să traduc... You can speak in English if you want. No? if it's easier for you, it's possible, no problem. We can change the language. Yeah, you want me to speak in English? No? Vous pourrez parler en français. D'accord. Nous sommes un pays francophone, monsieur. Pardon, je vous entends très de loin. Oui, c'est normal que vous êtes loin. Donc, on va faire... oui, oui. Deci, domnul întreabă și spune că este un mare fan de Thibaut în Franța și ne urmărește pe Facebook și emisiunea în direct. Je n'entends pas très bien. Da, sunt dificultăți cu sonorizarea. Puteți să reveniți mai târziu. Merci beaucoup pour votre intervention. Merci. Au revoir, monsieur. Au revoir. À bientôt, peut-être. Oui, à bientôt, peut-être. Vous êtes écouté? Oui. Vous avez beaucoup de fans? Deci sunteți ascultat și mulți fani. Impresiile, da. Primele impresii despre Iași sunt impresii plăcute, sunt impresii calde. Și din punct de vedere al atmosferei Iașului, evident, și din punct de vedere al relației interumane. Voi continua cu să dezvăluim câteva dintre pasiunile lui Thibaut. Thibaut, care este pasiunea artistică cea mai mare a ta? Quelle est ta passion Sur le plan l'écriture. Scrisul. Am crezut că vei spune că muzica. Când spui scrisul, ce înțelegi prin acest lucru? La muzică. Îți place literatura? Îți place literatura? L'écriture. Beaucoup. Et quand je parlais d'écriture, j'entendais l'écriture de chansons, surtout, oui, j'ai compris. Qui est un exercice bien différent de l'écriture au sens général, et la musique, évidemment. Să înțeleg că scrii, compui și eventual interpretezi muzică. Este corect? Da. Tu le trois. Da. Tu le trois. El scrie toate textele, el le scrie, tot ce auziți sunt ele. Muzica este un prieten care le compune, muzica. Dar il y a un travail en équipe, bien sûr. În echipă, da. Eu un Thibaut, abordezi anumite stiluri de muzică? Ce stiluri de muzică abordezi? Quelle sorte de musique tu aimes? J'aime beaucoup la soul music, le reggae music aussi, et j'écoute évidemment énormément de classiques, de chansons françaises pour apprendre les bonnes formulations et puis pour rendre hommage à mon pays aussi quelque part. Oui. De câți ani ai început să-ți dezvolți această pasiune sau când ți-ai descoperit această pasiune? Depuis 15 ans. 15 ans. De 15 ani. Cum s-a dezvoltat? Cum ai început? În ce etapă ești în momentul actual? Comment ça s'est développé et dans quelle étape tu penses te trouver actuellement? Care au fost începuturile și cum a evoluat această pasiune? Évolué. Moi j'ai commencé au lycée.
à peu près. Am început la liceu, aproape, Avec toute une bande d'amis avec qui on a commencé la musique et puis organisé cu des o bandă de concerts. prieteni pe care am organizat și concerte. Et au fur et à mesure, on a Și- fait des concerts și- d'abord dans notre ville, dans notre petite Încetul ville. cu încetul am făcut concerte întâi în orașul nostru, lângă Paris. Et puis grâce à l'exposition qu'on avait et au succès aussi qu'on a eu et puis qu'on a, on a pu jouer après à Paris et puis dans tout le reste de la France. Et jusqu'à aujourd'hui, ça a bien évolué parce que nous sommes invités aussi à jouer à l'étranger, dans différents pays autour de la France. Ai concertat în Franța, în diverse orașe. Deci, asta Exact. vreau ca să traduc în mare, ceea ce o să trebuiască să fie un pic mai scurt în fraze, pentru ca telespectatorii noștri să înțeleagă, cei care poate nu încă știu franceză. Deci el începând de la liceu, ceea ce a spus, cu o bandă de prieteni, după aceea a continuat cu concerte în Paris, după aceea în Franța și după aceea în străinătate. Deci a avut Acestea numeroase sunt, da, a avut numeroase concerte. Aceste concerte s-au materializat și prin înregistrări, prin albume. Qu'est-ce que tu dis, Thibaut? Ces concerts se sont aussi matérialisés par les CD ou des enregistrements que tu as fait. Tout à fait. On a Da. jusqu'à aujourd'hui, aujourd'hui c'est le 4e Până album que acum este al patrulea album. D'album. Da, este al patrulea în ordine, în listă lor, este al patrulea. C'est donc le 4e. On peut les distribuer tout au long des concerts que l'on fait. Putem să le distribuim la toate concertele pe care le facem. Fiecare album are o temă. Chaque album a un thème. Chaque album est assez différent, je dirais pas un thème, mais pour moi, chacun des albums marque la fin d'une étape et le début d'une nouvelle étape à chaque fois. Fiecare album este diferit, dar fiecare, de asemenea, marchează un sfârșit și un început de o altă perioadă din etapa vieții mele până în prezent. Deci fiecare album reprezintă o etapă în evoluția artistică, aș putea spune. C'est dans l'évolution artistique, une étape. Chaque album c'est une évolution dans ta... Une évolution artistique et une évolution aussi dans la vie, parce qu'à chaque fois, la méthode pour appréhender la production de l'album, l'écriture des textes et de la musique évolue à chaque fois et progresse. Și de fiecare dată încep cu sfârșitul, este o formă de progresiune în ceea ce el creează, ceea ce scrie și de fiecare dată, fiecare etapă reprezentând un alt moment din trăitul lui. Din interiorizarea lui. Da. Aș vrea să intrăm un pic în detalii cu privire la ultima realizare, ultimul album. On veut rentrer care se numește, ne spune Thibaut, le dernier album s'appelle Noctambule. Noctambule. Ceea ce este ușor, noctambul în românește. Ce reprezintă acest titlu? Ce stă în dărătul acestui titlu? Evident, bănuiesc că sunt niște trăiri, o experiență de viață și un mesaj pe care vrei să-l transmiți. Qu'est-ce qu'il y a dans cette chanson, le Noctambule? Qu'est-ce que tu as voulu envoyer comme message pour que les gens puissent ou te découvrir ou sinon de voir qui tu es et comment tu penses. Dans cette chanson, en tant qu'artiste,
on se sent souvent plus libre, plus détendu la nuit et le soir. Liber și sunt mai liber seara sau noaptea. Car le monde semble nous appartenir. Fascinația nopții, ce reprezintă, ce simți, ce trăiri suplimentare le are în această perioadă a zilei, bănuiesc. Pentru că noaptea ne aparține. Et c'est aussi une histoire d'amitié, car là où je suis, nous sommes, et c'est très important pour moi, nous sommes tout un groupe d'amis très très proches et très solidaires, et c'est ensemble que nous avons fait ce disque, et donc ça raconte aussi un peu ça, le fait que nous soyons ensemble dans les rues, à passer des bons moments en famille quelque part. Acest album pe care l-ai creat, ultimul, din el ai putea spune că ai niște preferințe, niște interpretări care sunt, să spunem, care reprezintă un plus pentru sufletul tău? Ai putea menționa niște realizări din acest album? De cet album. Da. D'abord, premièrement, parce que je l'ai fait. În primul rând, je l'ai fait avec Romain. L-am creat cu Romain. Romain, qu'on peut appeler Mr. Ro aussi. Pe care putem să-l numim și Mr. Ro. C'est un de mes plus proches amis. Cel mai apropiat dintre prietenii mei. C'est un musicien exceptionnel. Este un muzician excepțional. Da. Et c'est lui qui m'a appris. El m-a învățat muzica. Et il m'a fait l'honneur de travailler avec moi pour cet album. Onoarea ca să pot și să lucrez cu el pentru acest album. Et c'est de ça dont je suis le plus fier. Și de aceasta sunt cel mai mândru. Da, deci dorești să remarci ce înseamnă a lucra în echipă. Aș putea spune că te-a ajutat să te descoperi sau să-ți descoperi această pasiune pe care poate ți-a și dezvoltat-o în continuare. Iar acum creați niște lucruri foarte frumoase împreună. De te aider, de continuer et que maintenant vous êtes capable de travailler ensemble. Oui, et plus que ça, je le considère même comme un peu comme mon mentor dans la musique. Mai mult decât atât, consider ca un mentor în domeniul muzicii. Da. Et ça fait 15 ans qu'on travaille ensemble. Avem 15 ani de când lucrăm împreună. Îți doresc mulți ani în continuare. Da, je te souhaite beaucoup d'années à continuer. Mulțumesc. Avec un très grand plaisir. Thibaut, ai putea menționa, deci pe ecran se văd câteva secvențe, câteva videoclipuri care au fost extrase din acest album. Ce reprezintă aceste videoclipuri care însoțesc fondul muzical? Cred că din asocierea fondului muzical cu ceea ce vedem pe ecran din când în când, câteva secvențe, poate că rezultă, intrăm în culisele realizării tale, ca și artist, ceea ce ai gândit, ce ai dorit să vadă și să simtă cei care te ascultă. Donc pendant que nous on parle, entre-temps, tu as vu qu'il y a des images de tes et même en ce moment des images de tes vidéoclips. Donc et Catalina aimerait savoir qu'est-ce que ça représente pour toi. Si tu peux nous donner quelques petits détails, de dire voilà, en ce moment vous allez voir ça, un peu le message des images qu'on va voir. D'accord. Voilà, ça c'est quoi? Tu es où? C'est le clip Noctambule, je suis à Paris, dans le 20e arrondissement. Sunt la Paris, în clipul care se numește Noctambule și care a dat și numele albumului, iar suntem la Paris, în arondismentul 20. Și acum avem încă un telefon.
Mă scuz că te întrerup. Da, on a un autre, Vă ascultăm, bună ziua, un bonjour. autre coup de fil. Je vous écoute. Bonjour. Bonjour. Bună ziua! Vă ascultăm. Je vous écoute, madame. Oui, je voulais dire à Thibaut, on le connaît parce qu'on le suit en France et on vient de voir qu'il passait à la télé Moldavia et on est moldava et on est impressionné parce qu'on ne savait pas qu'il avait qui commençait peut-être une carrière européenne. Deci, în românește, Je vous Thibaut. remercie pour votre téléphone, madame. Oui. Merci. Bonjour. Merci. Deci, această voce frumoasă de doamnă, nu știm, spune că Thibaut îi pare bine, îl urmărește de mult în Franța și îi urează succes și este foarte emoționată pentru că are impresia că se dezvoltă o carieră internațională, cel puțin europeană. Și este foarte emoționată. Am avut de-a face cu o voce foarte emoționată. Din simpatie, din apreciere pentru Thibaut. Da, pentru Thibaut. Felicitări pentru Thibaut. Sunt multe domnișoare sau doamne, văd. Să continuăm cu ceea ce reprezintă imaginile. Cum trebuie să le interpretăm noi, ca și ascultători, ca și cei care urmărim imaginile? La question est quelle est la différence entre ceux qui regardent et on voit les images et puis ceux qui écoutent. Est-ce que tu as pensé à cette différence? Pas au début. Nu la început. Au début, on a juste composé la chanson. La început numai am compus cântecul. Et après, nous est venue l'idée évidente de faire un vidéoclip. Apoi ne-a venit ideea să facem videoclipul. Avem câteva imagini. Asta e altul. Et pour avoir un support pour la musique, évidemment. Pentru a avea un suport pentru muzică, bineînțeles. Mais ça, c'est pour la chanson Noctambule. Dar asta este pentru Noctambule, pentru cântecul Noctambule. Pour le deuxième vidéoclip, Braqueur d'amour. Pentru al doilea clip, care se numește Braqueur d'amour. Braqueur d'amour. Ce putem spune? Dragostea furată? Spărgător. Pleacă imediat. Dragostea care... Data trecută, în emisiunea care am avut onoarea să fiu invitată, știți că am spus că vă datorez traducerea la braqueur. M-am dus și am căutat, dar nu găsesc în românește. Ceea ce pot să explic este numai că, știți, și la mașini, când se brachează motorul, adică în cazul de braqueur, este numai faptul că se merge pe o anumită distanță în timp, în spațiu, în tot, și când se ajunge la luarea unei decizii, în cazul acesta între o femeie și un bărbat, unul dintre ei pleacă repede, că nu vrea. Deci dragoste pierdută, dragoste furată, dragoste spartă, deci sunt multe sinonime care să... Perfect, așa este. Da? Dar e perfect. Ca să putem pătrunde în sensul acestui cântec. Ce a simțit Thibaut în momentul în care a compus acest tocmai din această cauză, care a compus cântecul. Tocmai din această cauză, imaginile din acest clip... la semnification de braqueur. Oui, on essaye d'expliquer en roumain qu'est-ce que ça veut dire braqueur. Donc c'est très difficile à expliquer en ensemble. Tu peux donner quelques synonymes sur braqueur? Qu'est-ce que tu dis comme auteur? Comme un voleur de cœur. Un hoț de inimi. Un hoț de inimi. Așa spune el. Un hoț de inimă. Fură inima și după aceea pleacă. O păstrează sau o lasă? Nu, o păstrează câtva timp și în general le-a lăsat.
C'est très sugestiv. Da. Pe planul nostru. Ia uite și ce se întâmplă la sfârșit în imagine. Este exact ceea ce avem în imagine. Da, zboară. sigur. Dragostea zboară. Zboară Deci totdeauna. așa trebuie să înțelegem. Da, ca da, și da, sens da. a... Da, să vedeți ce se întâmplă în clip la sfârșit. Este superb. Adică toată lumea poate, de fapt, să îl urmărească pe Facebook, dacă deocamdată nu... Da. Da, deci aceste lucruri vrea să le transmită acest album, da? Doar câteva dintre ideile pe care ni le-a dezvăluit Thibaut. Te-aș întreba, Thibaut, sunt convinsă că muzica atrage după sine și alte pasiuni, care toate se ansamblează. Autre passion de toi, qu'est-ce que tu dis? La littérature, beaucoup, le sport aussi. Mult literatura, sportul. Quelques grands auteurs français, évidemment. Classique ou moderne? Moderne, classique. J'aime tout. Scriitori clasici, moderni, dar eu iubesc totul în ansamblu. Dar în afară de literatura franceză, sunt convinsă că ai pasiuni și extra literaturii franceze. Pentru că aș spune că suntem la cei doi poli. Parce qu'on est dans des pôles opposés, comme situation géographique. Oui, tout à fait. Pas un motif vraiment spécial, mais les quelques auteurs que je connais, j'en ai encore beaucoup à connaître. Nu am motive speciale, dar câțiva autori pe care îi cunosc. Particulièrement en Argentine et au Chili. În Argentina și în Chili. J'ai trouvé qu'il restituait les sentiments. Cred că restituează sentimentele d'une façon magnifique. De o manieră mai ai găsit mare. O rezonanță cu această zonă a lumii, în ceea ce gândești, în ceea ce simți. Tu as trouvé une résonance en toi-même avec ce que tu ressens. Toujours. Avec ces littératures. Toujours, et c'est ce que je recherche. Și ceea ce eu caut întotdeauna. Dans la littérature, et c'est quelque part tout un ensemble de livres et de règles pour évoluer, progresser dans la vie. În literatură totdeauna avem niște reguli care trebuie să ne ameliorăm și să progresăm în viață. Ca să rămânem în aceeași atmosferă artistică, în afară de muzică, literatură, mai ai și alte pasiuni care să-ți întregească caracterul artistic al tău? Tu as d'autres passions qui peuvent compléter ta structure artistique? D'une façon indirecte, mais oui, le sport, beaucoup. Sportul foarte mult. Quel sort de sport? Basketball. Football. Running. Pour être détendu, en forme, et en bonne santé, et en forme pour les concerts. Să fie în toate acestea pentru a fi în formă pentru concertele lui. Te inspiră sau în momentul în care citești sau în momentul în care practici sportul, te gândești sau fredonezi o muzică anume, rimează cu un anumit stil de muzică, ce poți să spui? Pentru a crea atmosfera respectivă a ceea ce faci? Quand tu pratiques un sport, est-ce qu'en même temps, dans ta tête, tu fredonnes un peu des morceaux de musique ou qu'est-ce qui se passe dans ta tête en ce moment-là pour évoluer d'une autre manière où tu ne penses pas? À quoi tu penses? D'abord, c'est bon pour la respiration. În primul rând este bun pentru respirație. Asta face să lucrăm respirația. Il y a dans le sport l'abnégation. În sport există, cum știți, abnegația. Consecvența... Nu, abnegație. Pasiune. Le fait de se forcer à aller plus loin qu'on ne pouvait auparavant. Ca să mergem și mai departe decât ceea ce facem este adevărat sport. C'est ce que je respecte énormément chez les grands champions. Ceea ce respect eu foarte mult. Et que
que je souhaite, que j'aimerais reproduire, refaire dans Ceea mon ce parcours. eu aș dori în orice caz eu respect și unde vreau să fac și mai mult pentru parcursul meu. În afară de sport, eu am observat le sport, încă o pasiune. J'ai observé Pasiunea arta fotografică. que tu Este as adevărat? une passion. Fotografie. Une passion, c'est l'art photographique. Qu'est-ce que tu aimes photographier? Les hommes et les femmes d'abord. În primul rând, femeile și la bărbații. physionomie, quelque chose particulier? Îți place fotografiezi fizionomia sau ceva particular? Pour revenir sur les sentiments, on peut percevoir les sentiments des différentes personnes en les prenant en photo. Pentru a reveni la sentimente, putem în cadrul unei fotografii, unei imagini, să vedem ce sentiment are persoana în momentul respectiv, în clipa respectivă. Ce ascunde o imagine poate tristă, Qu'est-ce que ça- poate veselă, dar de fapt îndărât mai ascundem ceva. Îți place să vezi, să observi acest lucru. De la joie ou de la tristesse, et on peut même s'imaginer pour aller un peu plus loin qu'est-ce que ça signifie. Avem încă un telefon, mă scuz, te rog, vă rugăm. Allô, bonjour. Bonjour. Bonjour, j'aimerais saluer Thibaut, mon nom est Anka. Et cela me fait très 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 plaisir de savoir qu'il se trouve à Iași en ce moment et avec Madame de Boiteux. Et j'aurais bien aimé le saluer et le souhaiter tous mes vœux et que son projet musical ait beaucoup de succès. Et voilà, juste lui faire un petit coucou. Mersi. Că românește, pentru ascultătorii dumneavoastră, îmi face mare plăcere să fiu în direct la emisiunea dumneavoastră și să-l salut pe Thibaut și familia sa care se află în acest moment în studio. Vă mulțumim că ne ascultați, ne-ați făcut o mare surpriză, o mare plăcere și Merci. vă așteptăm și altă dată să interveniți în emisiunile mele. Cu mare drag, cu mare drag, cu mare Vă drag. salut cu drag, stimată doamnă! Cu mare drag, la revedere! Vă mulțumim pentru intervenție, la revedere! Deci suntem Merci. ascultați, într-adevăr, ne bucurăm și acest lucru, acest interes l-a trezit Thibaut. Este meritul în exclusivitate al invitaților mei. Îl felicit pentru acest C'est lucru. en exclusivité pour toi l'intérêt d'être écouté donc Oui. dans cette émission et Deci que să- ça nous fait plaisir. Deci să continuăm cu pasiunea Donc, on va în ceea ce continue privește arta fotografică. concernant Îți la- plac imaginile, chipurile. Photographique. În afară de acest lucru, À part ce ça, te mai le atrage visage. în momentul în care faci niște instantanee? Qu'est-ce que- Am observat, qu'est-ce que trebuie tu să aimes? spun. Mă laud și eu, îmi place să fac fotografii, nu aussi, sunt o j'adore profesionistă, dar aimer, îmi plac faire niște des lucruri, photos. într-adevăr. Et- Ce te atrage? Qu'est-ce que ça t'attire quand tu veux tu dis je vais déclencher, je veux faire une photo. Déjà, je veux garder l'image pour toujours. Vreau să păstrez imaginea pentru totdeauna, Curând souvenir. Tout à fait. Et, bineînțeles. on parlait des gens et des photographies des hommes et des femmes. Il y a aussi les photographies des monuments, des bâtiments, Sunt și des fotografii de des voitures. de monumente, de străzi, de mașini, de tous les objets qu'on peut voir. toate Et, obiectele sau obiectivele pe care putem să le vedem. pour avoir les hommes Pentru a et vedea leur oamenii œuvre. și ceea ce ei fac. Deci oamenii pe de o parte și creația oamenilor. Da, foarte frumos. Și toate aceste pasiuni întregesc caracterul artistic, structura artistică a lui Et tout Thibaut. ça Thibaut, fait un ensemble te-aș de întreba ensemble. quelques projets pour Ce- le futur. Ce proiecte ai pentru viitor? Concert. Concert, Mhm. concert și concert. Peut-être une autre chose? Ah oui, oui. D'autres albums. Je travaille avec différentes personnes en France. Alte albume la care eu lucrez cu persoane în Franța.
mais je voudrais pousser le plus loin possible cet album-là. Vreau ca acest album să meargă cât mai departe posibil. Dont je suis fier et de care sunt foarte mândru. Et dans l'immédiat, les prochains objectifs seraient de tourner d'autres vidéoclips. Iar în momentele următoare va fi ca să turnez alte videoclipuri legate de acest CD. Dorești, fiindcă emisiunea noastră se apropie de sfârșit, dorești să transmiți un mesaj ascultătorilor noștri, prietenilor tăi? Parce que notre émission va prendre bientôt fin. Est-ce que tu veux passer un message et puis tu peux passer même un message à la fin en français. D'accord. Pour tes amis français. Doamna profesor Dr. Catalina Arsenescu Georgescu, draga mea doamnă, Enchanté că vous écoute. Vă mulțumesc din toată inima că sunt invitat la emisiunea dumneavoastră, de la inimă la inimă. Cu aceeași ocazie vreau să mulțumesc pentru primirea deosebită din partea domnului Petru Frăsilă. Da. Sper că într-o zi să pot să fiu invitat și la emisiunea sa Ceaiul de la ora 5. Pentru mine este o onoare să pot să fiu alături de dumneavoastră. De câteva zile am descoperit Iașul, ziua și seara. Am făcut multe fotografii și sunt bucuros. Este pentru prima oară în viața mea că vin în România, deci la Iași în direct. Și un mesaj pour tes amis de France, en français, un message aussi. Eh ben, je voudrais les saluer. Je sais qu'ils sont beaucoup à me regarder. Et je les remercie de tout mon cœur pour tout le soutien qu'ils peuvent m'apporter et tout l'amour qu'ils m'apportent, parce qu'ils m'en apportent beaucoup et que je suis l'homme le plus chanceux du monde pour ça. Stimați telespectatori, am dorit ca în această emisiune, într-o perioadă, am spus, de sărbătoare, să dezvălui ceea ce înseamnă caracterul unui artist. Și Thibaut, invitatul meu special, alături de doamna Hélène Boiteux, mi-au dezvăluit intimitățile, pasiunile, au dezvăluit ce înseamnă ca să te fascineze un oraș ca Iașul de la prima vedere, și o spun acest lucru cu mândrie, am simțit acest lucru și sunt convinsă că invitații mei vor dori să revină în Iași. Eu le mulțumesc că au acceptat această invitație și ne-au făcut tuturor această plăcere de a intra în tainele unui artist, prin intermediul și cu ajutorul și a doamnei Hélène Boiteux. Stimați telespectatori, am fost împreună la emisiunea De la inimă la inimă cu profesor dr. Cătălina Arsenescu Georgescu. Inima cea bună tuturor! La douleur est partie. Mon chemin se perd dans les rues désertes. Je viens chercher l'oubli. J'ai besoin d'espace, je veux briser la glace. Rien n'est jamais fini. Non, la nuit tout s'efface. Il n'y a plus de traces. Plus personne ne me suit. Je suis noctambule dans la vie. Je m'éveille le soir, je déambule en ville, le long des boulevards. Somnambule, je m'égare, j'ai perdu le fil. Funambule, je repars.